Alături de această micuță Sani, în comuna Hrușova, Casa de Cultură, a fost împodobit bradul de Crăciun, ales în aceea. Și Sania, moșului. Vreau să vă spun, 25 decembrie 2024 va fi sărbătoarea de Crăciun. Nu întârziați și voi, în comuna Hrușova. Dacă vedeți acest videoclip, abonați-vă la canalul meu și dați cât mai multe like-uri. Să știți, va fi pline de colini, de urături, mai ales va fi și cadouri pentru toți copiii, cei care vor participa și nu vor participa. Mai ales va fi și Moș Crăciun, imposibil fără el. Deci, așa eu vă povestesc toate astea și vă arăt toate minunățile noastre. Da, dacă sunt chiar singurele. Doamne ferește, nu știți ce minunat de ce nu se vede așa de bine.